dar în sensul bun al cuvântului. Bă, fraților, treziți-vă odată. Că ăștia sunt în stare pentru bani și pentru avere să pună preț și pe viața noastră. Țineți minte ce vă spun, mai e puțin, puțin. Totul depinde de reacția noastră publică. Suntem oameni cu credință în Dumnezeu. Nu ne putem lăsa acaparați de oamenii diavolului, care din păcate în această lume, în momentul ăsta, are din ce în ce mai mulți adepți. Când faceți ceva, când reacționați, gândiți-vă așa: fac asta pentru copilul meu. Nici măcar pentru dumneavoastră, adulții. Faceți-o, fraților, pentru copiii voștri. Ei rămân în urma noastră. Ce le lăsăm moștenire? O țară plină de ce? De rebuturi, de nenorocire.